Sunt Alex, asta e al doilea meu videoclip. Astăzi vă rog să vă interesează Minecraft cu moduri. Prima dată aveți nevoie de două programe. Să intru aici, asta e programul de filmat, dar până la urmă, despre mod for Minecraft pe o să vă arăt despre asta, pe Lucky Block și instalațiile. Și al doilea, trebuie să scrieți BLOCK și vă arăt acolo, bloc launcher, instalație. Acum, prima dată, aveți nevoie de amândouă. Instalați mod for Minecraft. Vă arăt în alte episoade, o să vă arăt multe chestii. Stați un pic, what? Faceți văd că update, dar aveți nevoie de asta, intrați aici, despre el, vă instalează, intrați în bloc launcher, vedeți acolo, și facem multe modding. Și este așa, și papa, sunt Alex, să nu uitați, like și bye bye.